Salut! Eu sunt Marian și îmi place pieptul de pui gătit cum trebuie, adică să fie gustos și să nu fie uscat. Bine ai venit pe canalul de YouTube Spice Up, locul în care înveți ce greșeli să nu mai repeți în bucătărie. În episodul de astăzi îți voi arăta unul dintre modurile mele preferate de a pregăti pieptul de pui. O să vezi cât de simplu e, o să vezi că va avea gust, nu va ieși uscat și e foarte simplu. Nu o să mai faci piept de pui uscat, fără gust. Problema ta e că ți-e frică, ai auzit de salmonella și ții puiul, pieptul de pui, îl ții pe foc jumătate de oră, o oră, mai mult decât e nevoie. Și la fel nu-l condimentezi. Gândește-te că e o bucată de mușchi cu foarte puțină grăsime. Neavând grăsime, nu o să aibă gust dacă nu-l condimentezi. Astea sunt greșelile pe care le fac oamenii de obicei. Dacă îți place rețeta de astăzi, nu uita să dai un like și să te abonezi ca să primești notificări când apare o rețetă nouă. Pentru rețeta de astăzi vom avea nevoie de piept de pui. Am aici jumătate de kilogram, boi iute, cam o linguriță, o linguriță de usturoi granulat, sare, am jumătate de linguriță, o să folosesc mai puțin, niște susan, piper și sos de soia. Hai să vedem cum îl facem. O să fie simplu, pieptul de pui o să tăiem în fâșii, cubulețe, să fie de o dimensiune potrivită. Cam așa. Nu foarte gros. Acum că am tăiat pieptul de pui, va trebui să-l condimentăm. Boi iute, usturoi granulat, sare o să pun la o parte din ea pentru că sosul de soia e și el sărat. Și piper. După ce adăugăm ingredientele, trebuie să le amesteci bine. Gata, e timpul să punem pieptul de pui pe foc. Într-o tigaie am pus ulei și l-am încins cât de cât, o să vedem cât e. Acum o să adaug puiul. Acum îl vom lăsa să se prăjească pe prima parte, pe care îl vom amesteca. N-ar trebui să dureze foarte mult timp. Cred că până acum au trecut vreo 8 minute, ceva de genul. Oricum la pui trebuie să te uiți să vezi cum e. A venit momentul să punem niște sos de soia. Eu pun 8 de obicei, dar poți să pui cam 20 de ml, 30 de ml. Și acum o să dăm focul mai tare. Acum că sosul de soia aproape s-a evaporat, o să punem susani. Pieptul de pui e gata. Uite ce bine arată și credem că miroase demențial. Și de-abia aștept să-l gust, dar trebuie să-l las un pic să se
să răcească, că m-aș sinucide altfel. Nu e ok. Așa arată rețeta mea preferată de piept de pui. Este super gustoasă, e ușor de făcut, nu ți-a mai mult de 15 minute pe foc, să zicem, maxim. Puiul o să aibă gust și nu va fi uscat. Să vedem cum e. E super condimentat. Aroma de la sosul de soia e demențială. Trebuie să-l încerci. Uite cum e înăuntru. Nu e uscat, nu trebuie să faci o oră. E fix ce trebuie. Acum, tot ce rămâne ție de făcut e să te abonezi. Aici butonul, ca să fii notificat de fiecare dată când postez o nouă rețetă. Și crede-mă, o să merite. Și nu uita, încearcă asta. Renunță la puiul tău ăla fără gust și uscat. Încearcă. Deci trebuie.